susținem pe Cristina, zic. Fii acolo lângă ea, fii bărbatul. Eu sunt lângă ea, eu nu mai pot să vorbesc, din păcate, nu știu de ce. Mă din foarte rău. Bine, ok, nu-i acum n-am. Dacă Cristina nu poate să vorbească, poți vorbești tu pentru ea, ești avocatul Cristinei. Dragoș, trebuie să dai răspunsul ăla pentru 5.000 de euro, să sperăm că este la bun. O să dau din nou zgomotul, fii atent. Stai mă un pic, poate au două răspunsuri diferite și trebuie să decide care dintre ei răspunde. Nu. O să fie răspunsul ei. Ok. Este meritul ei. Răspunsul ei. Pentru 5.000 de euro, ce se aude la Virgin Radio? O bucată de poliester care se treacă pe un lemn. Se trage așa, nu știu cum să... Polistiren? Da, acela de... De caserol? Scârțietoare, cum îi ziceam. Scârțietoare, gata. Am înțeles, o scârțietoare. Polistiren expandat. Exact. Mulțumim, domnul Cochela din studio. Ok. Polistiren expandat, tras pe lemn, domnul judecător. Ce facem? Dragoș, răspunsul Cristinei. Că nu știu cum să zic altfel. Da. Este greșit. Ne pare rău. Nu e răspunsul corect. Mulțumim noi că ne ascultați. 8:33, n-a fost să fie. Mergem la Cristian din București. De la Cristina ajungem la Cristian din București. Are 40 de ani. Bună dimineața! Bună dimineața! Cristian, hai pe scenă, ca să zic așa. Pășește în față. Nu v-am înțeles. Am zis hai pe scenă, pășește în față aici, în reflector. Perfect. Pentru 5.000 de euro, ce se aude la Virgin Radio? Cred că este zgomotul produs de vărsatul boabelor de orez pe un birou. Lucrezi la un Chinese? Nu lucrez la un Chinese, dar m-am tot gândit în toate felurile, am încercat toate variantele, am testat acasă, am armat bucătăria, și așa mai departe. Uite din nou zgomotul e. Deci, boabe de orez căzând pe masă, ai zis, da? Pe masă, pe birou, pe ceva, da. Cristian, răspunsul tău este greșit. Și așa ajungem la Ana din Movilița. 36 de ani. Bună dimineața, Ana! Bună dimineața! Știi indiciile? Cred că da. Ia să vedem, ce indicii știi? Alb, Da. lemn Ok, și? și... nu mai știu. Și dreptunghi. Ține minte și pe ăsta. Și dreptunghi, da? Se potrivește răspunsul tău, sper cu toate, da? Sper că da. Pentru 5.000 de euro, Ana, ce se aude la Virgin Radio? Părerea mea, cred că sunt o pereche de căști trase pe un birou, pe o masă de lemn. Ana, răspunsul tău este greșit. Se pare rău, 8:34 de minute, n-a luat nimeni banii ora asta. Ora viitoare jucăm din nou la 9:30 și în cazul în care nu ghicește nimeni nici ora viitoare, dăm un indiciu, da? După concursul de ora viitoare, dacă n-am dat banii, mai scoatem un indiciu. Este al 4-lea indiciu de la judecătorul nostru și sper să fie al 4-lea din multe în cazul în care avem nevoie de ele, dar totuși sperăm să dăm banii unui ascultător sau unei ascultătoare cât mai repede, să facem pe cineva fericit. 8:35 de minute. Hai să închidem liniile. Închidem liniile, le deschidem un pic înainte de 9:30 și continuăm Virgin Tonic cu Bogdan, Șurubel și Ionuț. Și până să revenim la discuția noastră aprică despre videochat, vreau să vă povestesc cum mi-am luat o țepuță mică, o țeapă destul de mică, de 30 de lei, dar nu mi-am luat o țeapă de mult și chiar m-am simțit așa special, că uite mă, m-a țepuit și cu mine cineva. Another chance to play again at 9:30 on Virgin Radio. Baby, pero mi amor no hay problema, no, ahora puedo regalar un pedacito a cada nena, solo un pedacito, me partiste el corazón, ay mi corazón, pero mi amor no hay problema, no, ahora puedo regalar un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Ya no
venga más con esos cuentos, mami. Si desde el principio siempre tuve plan. Nunca me avisaron cuál era el problema. Te gusta estar rodando por camas ajenas. Ahora me tocó a mí cambiar el sistema, andar con gatas nuevas, repartir el corazón sin tanta pena. Ahora te digo goodbye, mucho obrigado, pa' ti ya no hay. Tengo miedo de decir adiós, yo quiero repartirme el corazón. Ahora te digo goodbye, muito obrigado, pra ti já não há. Você partiu meu coração, ai meu coração, mas meu amor não tem problema, não, não. Que agora vai soltar então que pedacito a cada nena, só pedacito. Eu não guardo nem dinheiro, que dirá guardar. Você vacilou primeiro, nosso caso acabou. Tengo miedo de decir adiós, yo quiero repartir meu corazón. Ahora te digo goodbye, muito obrigado, pa' ti ya no hay. Tú me partiste el corazón. Pero mi amor no hay problema, no, no. Ahora puedo regalar, ya que un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Tchau, tchau. Eu não sei falar muito bem português, mas quero aprender. Virgin Tonic cu Bogdan Șurubel și țepuitul de serviciu Ionuț. Să vă zic ce mi s-a întâmplat. Merg într-un supermarket din drumul Taberei, unul destul de mare, și am fost acolo să mă întâlnesc cu cineva să iau niște acte pentru firmă, mă rog. Și cum mă ridic de acolo cu actele să plec, vine cineva la mine: auzi, nu mă lași puțin să șterg ochelarii? Și zic eu: am prieten. Ce, nu. Un băiat? Da, era un băiat. Bărnene, ce vârstă avea? Tânăr, 30 ceva de ani, de vârstă cu mine, cred, cam pe acolo. Era ciudat așa, era dubios, că mi se pare o întrebare. Nu, arăta super curat, era super ok. Nu sunt 100% convins că e o țeapă, dar creed că e o țeapă. Și îmi șterg eu ochelarii, zic: bine, dar stai un pic că trebuie să vin și eu. El vrea să-mi iau ochelarii să plece. Zic: trebuie să vin și eu, că după aia nu te mai văd și dacă pleci cu ei e nasol, că n-am cum să mai ajung acasă. Nu văd să ajung. Nu văd. Zice: bine, mă duc cu el acolo și zice: fii atent. Avem o soluție de șters ochelari revoluționară, din Germania făcută. Tu cu ce ștergi ochelarii? Cu șervețele, nu? Șmirghela, cum arată? Nu. Zic: da, cu șervețele. Păi nu sunt bune, că le distrug nu știu ce strat de protecție pe lentilă. Zic: nu, da. Îmi iau ochelarii, mi șterge și soluția asta e revoluționară. O să apară peste 2 săptămâni, o să fie și reclame la TV. Este incredibilă, 30 de lei sticluța. În mod normal, din aia de spălat ochelarii, 8 lei, 7 lei, da? 30 de lei, e revoluționară, e din Germania, e făcută specială pentru copii, să poată să șteargă copii. Și ceea ce e revoluționar la ea, și îmi dă pe ochelari așa, fâs, dă pe toate lentilele, dă cu degetul, dă cu arătătorul. Da. Întinde chestia aia, o lasă 5 secunde, uite ce trebuie să lași 5 secunde, care e glicerină și formează un strat care după aia te protejează de grăsime. Zic: bă, du-te de aici! Mamă! Adică nu mai am mămăligă pe ochelari, că mi-ai rezolvat mare problema vieții mele. Și șterge ochelarii și cu cârpa, bă, imaculat, se vedea perfect. Și după aia face: fii atent aici să-ți arăt că nu rămâne grăsime. Și îmi pune degetul arătător pe ochelar, mă freacă așa pe lentilă, da. Bă, și nu rămânea nicio urmă, frate. Și am luat stica și am plecat bucuros că am ajuns acasă. Și după aia când ajung acasă și povestesc lui Tana și face: auzi, dar cu ce deget ți-a dat pe lentilă? Zic: cu arătătorul. Păi și cu ce deget a întins substanța aia care probabil are și alcool și topește toate grăsimile de pe deget? Zic: cu arătătorul. Și după aia mi-am dat seama, dacă am făcut același lucru, dacă ștergi cu degetul ochelarul și ai substanța aia pe deget, ți se usucă degetul și nu mai rămâne urmă de grăsime pe nimic. După aia când am pus cu alt deget, a rămas tinta la urmă de grăsime. Să știi că dacă te faci să te simți mai bine, nu ești singurul care a luat-o.
care la țeapa asta. Avem deja o grămadă de oameni pe WhatsApp care ne-au scris, uite, chiar un ascultător acum zice că și-a luat-o de două ori țeapa ta, că a cumpărat 2 sticluțe. În Băneasa s-a întâmplat, da, uite, țeapă, Ionuț, am lucrat în Franța 2 ani în optică, nu există așa ceva. Uite, asta e soluția și știi cum mi-am dat seama când am ajuns acasă să mă uita pe ambalaj și era un nume de firmă, era un număr de telefon acolo, băi, dar părea făcută efectiv în Photoshop de cineva acasă, așa că e o poză cu un copil luată de pe net care ține niște ochelari de soare în mână și sticluța așa și zâmbește, știi? Băi, vezi, se și negociază țepele în România. Avem un ascultător care a negociat și a luat mai puțină țeapă, a luat 2 sticluțe de 30 de lei. Bravo! Gin Tonic cu Bogdan, Șurubel și Ionuț. Sau în japoneză, Bogdan, Șurubel și Ionuț. Minake, mașoară, maratske.